Bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să jucăm Fortnite. Am intrat direct în meci că mi se oprise filmarea. Dar nu găsesc nimica, frate. I wanna see you. O, dar am picat un meci cu ăștia de inventați. Oh, sunt mai mulți oameni. Oh, drace! Așa. Tu și tu du-te. Oh, shit. Oh, mă, frate. Chiar e nevoie. Da, mori! Omul, dar vin 3 milioane de oameni pe mine, dă-vă încolo de aici. Nu pot, frate, păi mai mă joc la reload-ul ăsta. Ba, piciorul nu e cu reload-ul lor. Să joace ei la reload, bă. Că parcă el nu era așa la reload cum am jucat. A, piciorul. Stai, mă, încolo, mă, uite-mă că eu nu-i nimeresc, bă, de niciun fel, mă. Nu-i nimeresc, bă, că stupid, bă, frate, bă, nu-i nimeresc. Bă, mergi piciorul. Mamă, ce monitor are. Nu-i nimeresc de niciun căcat. Joc battle. Tac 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 tang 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 rega daga tang tac tac tang tang kere tang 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 ring tang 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 tang. Da, m-am băgat în lobby. Ăsta ce dracu are, mă, e mort.
I wanna see on the side. Oh shit! I wanna see Sandy on the Nile. Stai. Să-mi iau copyright. De când s-a mărit? Stai că era harta mărită de mult. Cred că... Ce greu ajung jos. Da, dar ăștia cum ajung așa repede? Mâncați-și gura ta. Că nu mai știu ce să fac cu battle-ul ăsta. Ia și armele dacă tot văd. Unde ești, mă? Dă-te, bă, dracu, de aici, bă. Gata, schimb jocul ăsta, nu mai mă enervează, gata, ieși. Oleo. Nu pot, bă, nici beta să mai joci, bă. Gata, du-te, dracu. Așa, pac. Trebuie să jucăm Bubbox. Dacă mă enervează, ce vrei să fac? Să mai juca dracu Fortnite. Hai să jucăm Rivals. Aoleu, dai prea tare. Aoleu, dai prea tare. I wanna flow, so then I wish you know kitten. I wish you know wish again. Oh. Counting, tere. Du-te, dracu, ai dat live. Păi ce rost mai are? Are... Uite că mă scade din aici. Ce ziceam? Valin. Apare și tricul. Oh! Așa. Hai, arena. Nu, Crossroad. Nu suport, bă, că joacă ăștia mai cu sniper, numai eu n-am sniper, bă, frate. Unde ești? Dacă ai auto, du-te dracu și tu și auto. Da, are auto. Handicapatul ai auto, bă. Ce dracu să mai joace cu tine, mă, cu auto? Terminatule, ce ești? Așa, du-te dracu, ieși. Joc eu cu tine când ai auto. Hei, bagă-mi iarăși. Dacă nu mai știu pe unde să ies. Aici. Bă, dar mă blochez. Unde ești, mă? Hai. Haide, mă, haide. Holy auto. Holy auto. Băi, handicapat.
De ce dracu nu-l dezactivezi? A avut-o! Meș! Am băsut rasa în gât. Bine. Bag pula în gură. Să mor eu de nu te iau, te fac sânge. Cu satelit. Du-te, dracu, să te ducă, wow! Mă, dă-te, dracu. Idiot. E, bag sânge în gura ta dacă mai stai cu sniper ăla. Belești. Așa, du-te, dracu. Te duci, bă, om prost. La măta și la tactul să te plângi. Du-te, dracu! Bă, dar mă dai piciorul snipe-ul tău, bă! Holy snipe! Holy aud, bă, dă-te în gâtul mărții de aici de om! Na. Om prost, fucking bitch! Du-te, dracu, de aici! Mai joacă nimeni rivals! Na, mă, fac și o vlog și mă enervez și la Fortnite și la rival și la tot căcatul. Oh, alo, cum opresc muzica? Bă, cum opresc muzica? Așa. Bom. Ai pe autostradă să te parcurgi frumos așa.
facem din interior. Imediat, acum. 360. Pa, pa, băieți!